Boys. Ne vedem imediat, mă, boys, când revenim înapoi cu gaura cea mare, boys. Then I go. Bun, mă, boys, suntem aproape la fel cum a fost cu gaura mai înainte, guys, în 2025, ok? Bun, deci, cloșca. Dai cloșca, boys! Acea sare cloșca! Ai, cracu, boys! Și dai cloșca! Deci... Se pare că suntem blestemați să jucăm harta! Normal că nu pică harta. Acum sunt blocat aici să mă uit la joc cum se joacă ăștia, boys. Până mă elimină. Deci stau. Pe ce-am călcat nu contează. Hit! Hit! Și hit! Deci, boys, uitați ce-ați văzut. Nici nu mi-a pus emoturi. Iată, melodia clasică. Ajută! Hai să începem, dacă vă place, nu uitați să dați de like, subscribe, să dați un bugarmi și hai să începem! Upsi daisy! Mai stumble gaios, s-o mai făcut... Ce? Cum arată, cum miros? Cum se simte, boys? E bun, e rău, e... Deci, boys, nici nu știu cum să fac intro, guys! Stumble, guys, în 2025, boys! Da, mă, boys, astăzi revenim cu un clip ăsta, boys. Ok, ia radio. Wow! What? Ce da? Îs extraterestri! Cred să intrați la bugarmi și... Hai să începem livrarea de lapte bolundă. Mă, boys, ia să vedem. Bă, what? Am sunat exact ca vaca. Eu-s vaca, boys. Da. Easy! No! Nu, please, dă-mă afară, dă-mi direct! Trăsești și mamă, boys, dați-e morți! Nu cred! Hai, ia-mă, Boldi, ia-mă! Ia-mă!